Mai mult de 3 miliarde de oameni ascultă radio cel puțin o dată pe săptămână. Bun venit la Cafeaua de Digitalizare! Sunt Claudia Ștefan, profesor de informatică și la cafeaua de astăzi vom discuta despre o aplicație de Android pentru radio streaming, Radio Time. Radio Time este o aplicație de Android pentru streaming radio, care aduce peste 35.000 de posturi de radio din întreaga lume la vârful degetelor tale. Avantajele majore ale aplicației Radio Time este că nu are reclame, nu necesită un cont și oferă streaming nelimitat. Acest lucru o plasează în fața competitorilor. Interfața intuitivă și designul simplu și modern fac navigarea ușoară și plăcută pentru toți utilizatorii. Secțiunea Favorite permite utilizatorilor să-și listeze rapid stațiile preferate pentru acces facil. Secțiunea Descoperă afișează lista tuturor stațiilor radio din țara selectată și oferă butoane pentru căutare și schimbarea țării. Secțiunea Setări permite personalizarea modului de afișare și oferă posibilitatea de a contacta dezvoltatorul. Playerul de muzică poate fi maximizat pentru a oferi mai multe informații despre stația radio și generarea unui link în aplicație către postul respectiv. Radio Time este aplicația mea de streaming radio preferată, pentru că are foarte multe avantaje. Nu necesită cont sau plată, nu are reclame, are streaming nelimitat și o varietate de posturi radio. Și, în plus, este realizată de unul dintre elevii mei. Vei găsi această aplicație în Google Play și îți voi lăsa un link către ea în descrierea acestui videoclip. Te rog să lași un feedback pentru acest video și un comentariu cu aplicația ta de streaming radio preferată. Nu uita să te abonezi la canalul Clau Academy. Îți mulțumesc că ai fost astăzi alături de mine și ne vedem la următoarea cafea de digitalizare.